Pre tine, Mântuitorul Hristos, Cel ce te-ai întrupat și de ceruri nu te-ai despărțit, în glasuri de cântări te mărim, că crucea și moartea ai primit pentru neamul nostru, ca Domnul cel iubitor de oameni, prădând porțile iadului, a treia zi ai înviat, mântuind sufletele noastre. Domnul a împărățit, într-o podoabă s-a îmbrăcatul s-a Domnul într-o putere și s-a încins. Împungându-se coasa ta, dătătorule de viață, izvoare de iertare tuturor ai izvorât, de viață și de mântuire, și cu trupul moarte ai primit, nemurire nouă dăruindu-ne și sălășluindu-te în mormânt, pre noi ne-ai mântuit, împreună cu tine învindu-ne, prea slăvit ca un Dumnezeu. Pentru aceasta strigăm, iubitorule de oameni, Doamne, slavă Ție! Pentru că au întărit lumea, care nu se va clinti. Străină este răstignirea ta și pogorârea în iad, iubitorule de oameni, că prădându-l pre dânsul și pre cei legați de îndemult, împreună cu tine i-ai înviat, prea slăvit ca un Dumnezeu, raiul deschizându-l, a luat pre dânsul, l-ai învrednicit. Pentru aceasta și nouă, celor ce slăvim scularea ta, cea de a treia zi, dăruiește curățire păcatelor raiului, locuitori a fi învrednicindu-ne ca un însuți milostiv. Casei tale se cuvine sfințenie, Doamne, într-o lungime de zile. Celat ce pentru noi cu trupul patimă ai primit și a treia zi din morți ai înviat, patimile noastre, cele trupești vindecă-le și ne ridică din greșalele cele cumplite, iubitorule